Bună ziua, cum știți, noi data trecută am ajuns într-un loc unde au fost stăpânit de porci. Iar acum am văzut și o căsuță frumoșecă și acum trăim în ea. Dar spun că hai să ne luăm, să omorâm porcii ăia, dacă am în curță. Așa că haide să luăm. De unde, guys, să luați această minunăție aici? De unde-s porții ăla, întreb? Uitați, sunt niște porci normale. Tot în partea aceasta? Iată. Da, haideți să omorâm un porc. Bine. Haideți să tragem și porcul acesta gigantic. Și hai acum să... Uitați-i! Ce creaturi! Nu, să-i de cai! Să-i omorâm! Nu! Tătăusule! Nu te lua de plină! Tătăusule! Nu, sunt doi! Nu! Nu te lua de cal! S-a omorât! Te plăține, rămășitule! De ce? Glonțul aceasta creatură și nu îl nimeresc. Cum fac să nimeresc această creatură? Cum am spus, voi tot vreți să luați răsplată de la acest porcușor grăsuț, așa că hai și ne luăm răsplata. Hai să... Bum! Ok, hai să-l nimerim foarte tare încât să-l doară și el. În ce doare calul sărman lui? Uitați că după găină și ea. Nu. Niet. Nu. Ok, gata. Eu cred că voi pune capăt la acest episod pentru că foarte tare mă streșez. Dar hai să bine, hai să ne luăm sabia sau să-l omorâm cu arcul. Hai cu arcul. N-ai cum, pur și simplu, n-ai cum să-l nimerești. N-ai cum să-l nimiciști. Cred că voi pune capăt la acest video. N-are rost să încerc să mai bat pe acest tip, pentru că știu că el e nemuritor. Deci el nu va muri niciodată. Da. Stați, ne vedem după o mică pauză. Acum vă pot spune la revedere. Eu am fost Dream și ne vedem cu un alt episod. În viitoare. Da.